Salut! Eu sunt ce trebuie când nu trebuie și astăzi o să încercăm noul joc și bine, nu-i nou. Da? E nou pentru mine că-l joc acum. Shadow Fight 4. Da. După ce am să termin, stau să postez Shadow Fight 3, o să postez numai Shadow Fight 4 și o să încerc iar Shadow Fight 2. Jocurile astea îs mult prea faine. Cel puțin pentru mine. Deci îs foarte, foarte faine. Povestea e bună, gameplay-ul e bun, graficele sunt chiar bune. Bine, Shadow Fight 2 erau doi oameni negri, dar care se băteau pe un fundal, era fain. Aici e mai 3D și aici graficile sunt foarte bune. Recomand să-l jucați. Deci, sunt foarte bune jocurile astea. Au și o poveste care se leagă. Deci, nu. Ce zic, doar încercați-le că sunt foarte bune. Nu fac reclamă sau ceva, dar sunt foarte bune jocurile. Pur și simplu geniale. Pun pauză când începe. Sau? Acum începe. The gates of shadows fell, but shadow energy crept into this world. That's how I found my new home. At first, I was weak. Some tried to fight me. I became stronger. Some tried to control me. I developed new forms. Some tried to experiment on me. I deepened my knowledge about them. Finally, I gained consciousness. Now my evolution is complete. Behold, the Shadow Mind, your new lord. Is there anybody who can match my powers? I don't think so, but I will give you a chance. Let the Shadow Tournament begin. Welcome to the arena! Deci, nu acum. Deci acum omul ăsta, umbra asta, o scăpa de nu știu unde și acum e un fel de zeu și noi trebuie să-l oprim oarecum. Dar să nu crede că noi o să avem vreo șansă împotriva lui și ne dă șansă să luptăm în arena asta și ca să-l batem. Nu știu, eu asta am înțeles. Aștept până se încarcă. Că durează. Chestiile astea nu sunt prea interesante. Sincer. To experiment Am descoperit o chestie nouă. Uitați. my knowledge. O să mai am până se încarcă jocul. Finally, I gained consciousness. Și acum asta se vede mai bine. My evolution is complete. Behold, the Shadow Mind, your new lord. Ai, o, doamne, cât o să dureze, n-ai idee. My powers? I don't think so, but I will give you a chance. Let the Shadow Tournament begin. Welcome to the arena! Mă, eu uitai că mai jucat jocul ăsta și în trecut. Îmi bag piciorul. Am că să băga și caracterul ăsta nou, Linux, care e din... De fapt nu vă zic. În jocul ăsta nu mai e ca și celălalt. Aici ai direct caractere. Cum ziceam, aici ai direct caractere. Nu le mai upgradezi. Nu mai ai arme, aici ai doar caractere direct. Pe care ți le alegi. O să ce? Ah.
Gata, îi dau o luptă. Că sincer, jocul ăsta nu știu dacă e la fel de bun ca și celelalte două. N-are story, deci poveste n-are cât ăla de la început. Mi-l bătui pe ăsta o rundă și nu. Dau și eu câteva runde să văd. Acum asta o să fie mai scurt, sincer, că nu. Nu vreau să-l fac nici prea lung, o să-l fac măcar de vreo câteva minute. Nu știu cum o femeie. Da, mai are ceva probleme, vedeți și voi. O, telefonul îl duce, o, pur și simplu mai are probleme. Continuu. O, pregătesc o reclamă. Am dat un meci cu tipul ăsta. Oh, nice. Let me warm up a bit. E fain, no, PvP, noob story, nu nimic. Altru znac. Da. S-a oprit filmarea și nu știu de ce, dar nu am apucat să filmez cum l-am bătut pe ăla. Da, nu, e altul cu același caracter. Noroc pur. Pay attention.
Cu asta că ăsta cred că e preferatul meu până acum. Și altul e bun, dar și ăsta îmi place mult. A new punching bag! What the... Dai pun, mă, ce dau? Nu înțeleg ce... Bă, deci... I can do anything! Bă, ce abilități are asta, frate? Mă, eu știam că caracterul ăla legendar, regele mai... Ăla, fix... Light, have mercy on this poor soul. Bă, dar bagi dracu, pula! Bă, dar bate-ce unul Dumnezeu! Bă, dar doamne, da ce bate, cum faci asta? Bă, ce bine joacă tip! Oi, someone asked. Mă, deci tipa asta e... Wow! Wow! Mă dă seama, mă, frate! Mă dă seama! Mă dă seama să am și eu caracterul ăsta, mă, ce bine ar fi! Păi, deci... Wow! Aici și pare, să fie clar. Ca și în alt joc. Chiar aș vrea tip caracterul ăsta să văd cum e. Eu sincer chiar l-aș vrea. Tipul ăsta are chestia aia și tipul asta ce... Unde-i că nu știu, aici. Nu cred că are o limită sau un cooldown propriu zis. Tipul cu care nu face nimic. Dar nu știu ce chestia aia e sus. No, cam atâta. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, like, subscribe și pa! Pa!